Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Claudia și bine ați venit în bucătăria mea. Astăzi pregătim desert. Facem împreună un tort de senzație, ușor și rapid, perfect și pentru cei care sunt la început, cu blat clasic de pandișpan și cu o cremă mus fină din dulceață de caise. Minunat! Haideți să vedem de ce avem nevoie și cum vom proceda. Pentru blat avem nevoie de 6 ouă, 6 linguri de făină, adică 120 de grame, 6 linguri de zahăr, adică tot 120 de grame. Aici este o regulă clară, sigură, matematică. Cantitatea totală în grame de ou trebuie să fie egală cu cantitatea de făină plus cantitatea de zahăr. Cum putem afla greutatea ouălor? Le cântărim întregi, apoi, după ce le separăm, cântărim cojile și dacă facem diferența, aflăm exact. Ne mai trebuie 6 linguri de ulei, un praf de sare și 2 linguri de esență de vanilie. Pentru cremă avem nevoie de 400 de grame de dulceață sau gem de caise sau din oricare alt fruct vă place sau aveți în cămară, 500 de grame de smântână pentru frișcă cu peste 30% grăsime și 3 foi de gelatină, 5-6 grame, se poate folosi și gelatină granule. Întâi ne ocupăm de blat. Pentru început, separăm albușurile de gălbenușuri. După ce le-am separat, punem peste gălbenușuri sarea și amestecăm. Apoi adăugăm treptat uleiul până îl încorporăm complet. Lăsăm deoparte și trecem la albușuri. Le mixăm pentru 2 minute doar pe ele. Apoi adăugăm treptat zahărul în 3 tranșe, mixând de fiecare dată câte 1 minut. După 5 minute am obținut o spumă bogată și fermă. Acum urmează să încorporăm amestecul de gălbenușuri, treptat, cu mixerul la viteză mică. Pasul următor este să încorporăm făina. O adăugăm și pe aceasta treptat, trecută prin sită, amestecând ușor de jos în sus, fără a insista foarte mult. Când amestecul este complet omogen, aducem forma în care vom coace. Forma mea are diametrul de 20 de centimetri. Tapetăm fundul formei cu hârtie de copt, turnăm tot aluatul și uniformizăm frumos la suprafață. Acum va merge la cuptor pentru aproximativ 30 de minute la 180 de grade Celsius sau până când blatul va trece proba scobitorii. Important este să nu deschidem cuptorul sub nicio formă în primele 20 de minute. După jumătate de oră, blatul este bine copt. Un alt test se poate face apăsând ușor cu degetul pe mijloc și dacă acesta este elastic, după ce luăm degetul, e ok, e copt bine. Lăsăm blatul să se răcească complet și trecem la cremă, care se face foarte ușor și este senzațională. Întâi punem gelatina la hidratat în apă rece pentru 10 minute. Între timp, punem dulceața într-o crăticioară, cu care mergem pe foc până clocotește. După ce a clocotit, fie o trecem printr-o strecurătoare, fie o blenduim cu un mixer vertical. Și cât încă este fierbinte amestecul, adăugăm gelatina stoarsă. Amestecăm până se dizolvă complet.
Apoi punem totul într-un bol încăpător și lăsăm să se răcească la temperatura camerei. Mai amestecăm în ea când și când. Lăsăm deoparte și trecem la frișcă. Smântâna trebuie să fie rece, minim 24 de ore la frigider. O mixăm la început la viteză mică, apoi pentru 2 minute la viteză mare. Este suficient cât s-a spumat. Pentru o spumă mai fermă ar fi trebuit să adăugăm acum zahăr, dar nu mai punem pentru că are suficient amestecul care stă la rece. Mai pregătim încă o tură de pastă de dulceață cu gelatină pentru glazură. O lăsăm și pe aceasta deoparte, e dulce acrișoară. Când amestecul s-a răcit, adăugăm treptat frișcă, amestecând ușor din mijloc către margini, răsucind bolul. Uitați ce culoare frumoasă are! În funcție de fructele din care este dulceața sau gemul, putem obține diferite culori, cum ar fi mov dacă folosim gem de afine, roz dacă folosim din vișine sau căpșuni, galben dacă folosim fructul pasiunii. Am obținut aproape 1 kg de cremă fină, cuținută, extrem de gustoasă. Acum avem totul pregătit, așa că trecem la asamblat. Întâi trebuie să tăiem blatul. Un truc aflat de la cofetari: dacă vrem să se taie ușor și perfect, după răcire lăsăm blatul la congelator pentru o oră. Se poate tăia direct cu cuțitul sau ne putem ajuta de un dispozitiv special cu care putem tăia în felii de 1 cm, 1 cm și jumătate, maxim 2. Eu îl voi tăia doar în 2 părți astăzi. După ce l-am tăiat, montăm tortul în inelul de la forma în care am copt blatul. Punem inelul deasupra unui platou și tapetăm pereții cu folie de acetat sau decupăm un inel din hârtie de copt. Punem prima dată partea tăiată de deasupra cu fața în jos. Și pentru că blatul nu este umed, necesită măcar puțină însiropare. Cel mai potrivit e cu zeamă de compot, sau putem face rapid din 2 linguri de zahăr ars, peste care turnăm 300 de ml de apă și după răcire adăugăm 2-3 linguri de rom. Însiropăm blatul, dar nu foarte tare, de fapt după placul fiecăruia. Și acum, pentru un aspect deosebit al secțiunii și pentru o combinație de gusturi uimitoare, punem întâi pe prima bucată de blat, însiropat, pe mijloc, 6-7 lingurițe din amestecul pentru glazură. Are un gust intens de fruct și e dulce acrișoară. Punem la frigider pentru 10 minute. După cele 10 minute, punem 3 sferturi din crema cu frișcă și o întindem într-un strat uniform. Punem deasupra cea de-a doua bucată de blat cu fundul în sus. Presăm ușor. Însiropăm moderat și această parte, apoi punem restul de cremă cu frișcă. Păstrăm în bol doar 2 linguri pentru margini. După ce uniformizăm la suprafață, băgăm tortul la rece pentru 10-15 minute. După un sfert de oră, îndepărtăm inelul și folia. Apoi ungem cu cremă, cu grijă și răbdare și lateralele tortului. Punem un strat subțire cât mai uniform. Când suntem mulțumiți, ștergem marginile platoului cu un șervețel. Și acum ultima acțiune, turnăm deasupra restul de jeleu, glazură.
Întindem frumos pe toată suprafața. Iar ca decor final am folosit fulgi de migdale. Se decorează după imaginația fiecăruia. Tortul va merge la frigider pentru 4-5 ore, de preferat peste noapte. A doua zi, abia așteptăm să vedem cum arată și ce gust are combinația noastră. Arată fantastic, iar gustul este senzațional. Nu este foarte dulce, iar jeleul din interior și de deasupra este ușor acrișor, ceea ce îi dă o savoare specială. Merită să încercați acest tip de tort, testând și cu alte fructe. E minunat! Dacă vă place propunerea mea, lăsați-mi un comentariu și distribuiți rețeta și prietenilor, vă rog. Dacă sunteți curioși și ce mai croșetez, dați o raită și pe canalul Crochet Your Life. Dacă vreți să aflați și ce beneficii pentru sănătate au unele din ingredientele folosite, vizitați și canalul Să Fim Sănătoși. Să vă fie cu folos!